Salutare și bine v-am regăsit la un nou proiect Sound Identity. Avem la bază un Mazda CX-9, la care ce vom face? Vom verifica sistemul de magazie de CD-uri. Ce înseamnă acest lucru? Nu-i mai funcționează, nu mai reușește să scoată CD-ul, nu mai reușește să reintroducă un CD-ul, da? Și să vedem acum ce vom putea face în acest caz, ok? În prima fază încerc să îl pun pe partea de disc. Stai să vedem media, uite aici CD-ul, zice nou disc, dar partea de magazie, cel ce este în interior, este plin de discuri. Vom dezmembra tot aparatul, da, și vom încerca să vedem unde este problema, cum sunt încărcate discurile și să vedem dacă reușim să îl facem funcțional. Iată, suntem și cu bordul gata demolat. Am demolat tot ce înseamnă toată consola centrală, aerisitoare, panoul de climă, radio CD-ul care este în brațe și acum începe operația deschiderea pe cord. Așa să vedem care ar fi problema inițială. Iată, am ajuns să facem reparația finală. Da? Auzi? Merge partea de boxă. Deci dacă aveți probleme cu partea de discuri, nu vă citește, nu vă ia magazia, nu învârte CD-ul, nu mai citește, izgăria, țare, una alta, vă pot ajuta în multe, multe variante de gen, ok? Până acum nu ne-a tras partea de CD-ul, nici n-am putut nici introduce, nici extrage, nici nu a mișcat partea de magazie. Acum tot este perfect rulabil și perfect funcțional. Și varianta finală gata ansamblată, tot pus la loc frumos, totul ne-a atins, ne-a zgriat, ne-a cioplit, da? Iată partea de CD funcțională, da? Iată secundele, minutele, am băgat un CD chiar rău, zgriat, urât, exact cum am zis, cel mai grav care l-am, da? I-am curățit și partea de cititor, ok? Așa, da, hai să derulăm un pic ea, iată. Să vină ceva, muzică puțin mai. Deci citește, totul este perfect. Să-i dăm un pic de rulare să vedem dacă ia restul melodiilor. Așa, să-i dăm așa la întâmplare, ok? Merge. Repet, am băgat un CD-ul foarte groaznic, să vedem cât de capabil este în funcționare. Nu ezitați să ne contactați în cazul în care aveți orice problemă cu aparatul dumneavoastră. Nu vă mai citește discul, nu vă mai citește CD-ul de navigație, nu vă mai merge mecanismul, nu vă ia CD-ul, nu vă funcționează partea mecanică, da? Acum, foarte elegant, ia, uite, îl extrag, îl scot, da? Uite, e haos, e CD-ul grav, iată, îl dau frumos. Extrage. Niciodată să nu împingeți discul în el, încercați să nu băgați 2-3 CD-uri în el, încercați să fiți cât mai finuți, cât mai elegant cu partea de mecanică, deoarece acestea le plac și este o durată mai lungă de viață în cazul în care îl utilizați corespunzător, da? Deci funcționalitatea lor este de lungă durată în cazul în care le ajutați și cu discuri mult mai protejate, mult mai de bună calitate, da? Și nu veți avea niciun deranj în utilizarea corectă. Orice asemenea probleme aveți, repet, vă aștept pe www.soundidentity.ro, pe Facebook Sound Identity, Fioradea sau Sound Vancea, pe canalul nostru de YouTube Sound Identity. Vă mulțumesc, la revedere! Derulăm un pic.